Dumnezeu să-l ierte. Da. Și câți ani avea? 83, tânăr. O lăsat în spate 3 copii, unul de 50, unul de 43 și unul de 33. Da. Ce ori? De la băutură. Da, știam eu. E că mulți mor. De la băutură. Da. Da, fă. Auzi? Da, ți-ai ți-o dat pachet. Nu ți-o dat nici ție? Dar lasă că mă duc eu și cer după aia. Da, fă. Nu-i prea bun cozona cu asta, ha? Parcă zici că e vreo 3-4 zile aici. Parcă știau că trebuia să moară. Pune și tu și mea, și nu ceva, nu? Păi, întreabă pe marțoalea. Mănâncă sarmalele alea? Dacă nu le mănâncă, dă-l încoace, fă. Ce să le arunci? Dă-l încoace. Asta, fă? Tot călbisit. Eu cred că săptămâna care vine mergi cu asta. N-are de asta. Dumnezeu să-l ierte. E o pierdere mare pentru satul meu. Era un om așa minunat. Vă, zi să ne arunci oasă. Le iau eu pentru câini, să ne le pun într-o pungă, da? Așa, da, zi, fă. Așa. Na, păcat să-mi leși în farfurie. Vă, tu ai rămas cu foame? Eu am rămas cu foame, fă. Crezi că dacă îi ceru încă o porție, mi-o dă? Da? Încă o porție de sarmale. Și mai pun eu una pentru la pachet, pentru băietul meu. Da? Mulțumesc frumos. Dumnezeu să-l ierte. Bă, da prost.